Bună dimineața! Deși vremea nu prea ține cu noi, deși este primăvară, suntem în 19, nu mai știu încă suntem, așa, da, 19 martie cred că suntem, eu am ales să fac totuși colecția mea de primăvară sau să vă prezint parfumurile pe care eu le-am ales să le port în această primăvară. S-ar putea să ziceți unele dintre dumneavoastră, dom'le, dar nu prea se potrivesc, dar astea sunt gusturile mele și chiar vreau să le port în această primăvară parfumurile pe care le-am ales. Astăzi vom face o parte, pentru că sunt foarte multe și nu știu, săptămâna viitoare, pe marți seara sau miercuri, să zic, vom face cealaltă parte. Și zic să începem, că azi cred că trebuie să vă prezint cam 21 de parfumuri, cam așa ceva. Și o să fie cam dureros pentru nasul meu, de aceea am păhărelul de apă care mă va ajuta. Da, ci că e cea mai bună metodă ca să-ți cum să zic, să-ți aerisești năsucul. Și să începem. Haideți că da, scuzați, dar este foarte grea. Aceasta este tăvița. Da, o vedeți, e plină. Și, apropo, sper să vedeți ce tăviță frumoasă. Și ea este foarte grea, e din sticlă. E deosebită. Am cumpărat-o de curând și sunt foarte mândră de această tăviță minunată în care îmi voi prezenta parfumurile. Și apropo, am luat-o mai mult pentru Instagram, pentru a poza anumite treburi. Bun. Sau a face anumite videoclipuri. Haideți să începem cu Intuition de la Estée Lauder, pe care eu îl văd ca fiind foarte bine de purtat primăvara. Vreau să vă arăt cam blotere, dar nu cred că o să le folosesc. O să folosesc doar la parfumurile pe care nu prea le-am folosit de mult și atunci trebuie să dau puțin pe blotter ca să-mi aduc aminte. Intuition de la Estée Lauder este un parfum eminamente floral, dar puțin pudrat, puțin cu miere și eu zic foarte persistent, foarte frumos și deosebit. Și chiar este un parfum care merită să fie purtat primăvara și nu numai primăvara, merge și spre vară, dar având acea miere s-ar putea să încurce. De aceea le-aș purta vara, dar spre seară, dar primăvara eu zic că este minunat. Intuition de la Estée Lauder este prima mea propunere pentru parfumurile pe care le voi purta primăvara aceasta. Deci este vorba despre mine și eu vă prezint ce mă gândesc eu să port această primăvară. Un altul, tot de la Estée Lauder și este atât de frumos. De data aceasta avem cu un floral, vorbim despre un floral, flori albe, flori galbene, dar puțin mai răcoros decât Intuition acela, care are puțină ambră, are o mică cremozitate, o mică pudră în el. Acesta mă duce cu florile clar către primăvară, către răcoare, către ceva foarte frumos și de asemenea l-aș vedea purtat și vara.
Asta văd eu. Deci este un floral mai răcoros decât Intuition, dar ambele sunt făcute pe stilul vechi. Nu vă gândiți la stil vintage de parfumuri, că n-au nimic vintage în ele, sunt foarte moderne. Când zic că sunt făcute pe stil vechi, sunt făcute foarte, foarte bine. Notele se armonizează într-un mod exemplar în parfumuri. Adică nu găsesc note discordante, unul țipă, unul tace și așa. Nu, toate se îmbină extrem, extrem de bine și frumos. Un alt parfum pe care iarăși îl văd purtat primăvara, dar și vara, este vorba despre un floral amărui de data aceasta, pentru că avem o migdală amărui aici, avem piper roz, avem flori. Ăsta este puțin mai... nu este atât de floral ca celelalte, pentru că mirosul floral îmi este astupat de nota aceea amăruie. Un parfum de nota 100, pot zice, parfumul meu semnătură din toate timpurile, și v-am zis că anul acesta parfumul meu semnătură este Fugazi, dar nu-l pot uita pe Champs-Élysées, care, varianta veche, care e o minunăție olfactivă. Deci tot flori galbene, avem mimoză, dar avem o migdală amăruie, care îmi acoperă puțin mirosul acela de flori galbene. Este deosebit, cu persistență, cu siaj, clar, deosebite. Dacă intri într-o cameră, dacă intri într-o instituție, clar, ăia știu că tu ești acolo. Peste tot se simte acest parfum și, cum să zic, în momentul în care l-am purtat, am primit foarte multe complimente și de la bărbați și de la femei. Este un parfum de nota 100. Iarăși un parfum pe care eu am zis să-l port primăvara, pentru că este vorba aici despre un trandafir foarte proaspăt, foarte frumos, foarte aerisit, așa cum un trandafir natural, să știți. Nu avem de-a face cu mirosuri aici artificiale, astea sunt parfumuri foarte bune, nu sunt gen arăbești și nu știu ce. Este un trandafir verde, un trandafir aerisit, natural, foarte, foarte frumos, iar acesta se transformă, devine ceva foarte curat pe tine. De aceea poate fi purtat și vara, clar și vara, dar l-am ales să-l pun primăvara de data aceasta pe Miracle de la Lancôme, deoarece am făcut rost de Miracle său Magic și clar acela merge mai bine vara, din punctul meu de vedere. Deci este un trandafir verde aerisit, curat, frumos, miroșea proaspăt, te văd îmbrăcată într-un costum alb cu o cămașă de mătase și extraordinar de frumos. Un alt parfum, tot așa pe genul vechi al parfumurilor foarte, foarte bine făcute, este acest L'Instant de la Guerlain. Este o apă de toaletă varianta veche, din câte mi-aduc eu aminte că aș avea. Doamne, cât de frumos e! Doamne, are o ambră, o cremozitate, o pudră, niște flori dulcegi și de aceea, să știți că eu l-am purtat și toamna și a mers foarte bine, dar, bă, nu, cred sigur, scuzați-mă, e o mare tâmpenie ce am zis, cred că, vai, mamă, dar ce frumos e. E și puțin gurmand, să știți. E și puțin gurmand, niște flori dulcele, dar cu un zăhărel, așa, nu cu miere. E gurmand, nemaipomenit de frumos
și sigur, poate fi purtat fără nicio restricție primăvara, chiar și vara. E, vai, deosebit de frumos. Un altul, deci până acum v-am prezentat numai parfumuri excelente, foarte bune. Și sunt mândră că am astfel de parfumuri în palmaresul meu, în ograda mea, așa mai departe. Un altul, de data aceasta vorbim despre un verde care se potrivește clar și vara, dar l-aș vedea foarte bine și primăvara. Are un galbanum foarte frumos, are un vetiver, are un iris, are un cedru, are chiar și, vai, dar ce frumos e ăsta! Este în stilul Chanel-urilor, dar un Chanel verde frumos, lemnos. Florile, mă scuzați, florile nu prea se simt aici, dar simt un verde lemnos în genul Chanel, are și puține rolii. Excelent de frumos și da, merge purtat la o ținută ceva mai elegantă, totuși avem de-a face cu un Chanel. Începem la parfumuri pe care eu le văd tot așa purtate primăvara. De data aceasta de la Elizabeth Arden. Este vorba despre Arden Beauty, care este un floral verde răcoros foarte frumos. Și clar merge purtat primăvara aici. Chiar zic că am flori de primăvară. Vai, da, cât de frumos e! Parcă ar avea și un bujor, da? Mie îmi spune că are un bujor, n-are, mie miroase a bujor și vă dați seama cât de frumos poate fi și la fel de bine. Mă scuzați, o să beau apă ca să îmi recuperez nasul, mirosul. Așa, și iarăși merită cumpărat Arden Beauty de la Elizabeth Arden, un floral răcoros care mie, din punctul meu de vedere, aș vedea că are un bujor în el și este foarte frumos. După cum observați, primăvara de obicei aleg să port floralele verzi răcoroase, cu un trandafir răcoros, sau verde lemnoase, sau chiar și puțin pudrate, da? Le văd puțin, din punctul meu de vedere, le pot purta foarte bine primăvara. Un altul, tot de la Elizabeth Arden, da? Este vorba despre Red Door, da, Revealed, adică renașterea, da? Ce puteam un titlu mai frumos pentru primăvara decât renaștere, Revealed. Da, acesta este un floral, dar un floral pudrat și cu un mic accent de vintage. Parcă ar avea acolo un mosc, mă înțelegeți? Un mosc, dar nu prea puternic, dar este un floral pudrat. Și pentru că este roz și pentru că este un floral pudrat, l-aș vedea purtat pe un roz. Pe un roz, pe o cămașă roz, pe un costumaș roz, pe o bluziță de mohair sau angora din aceea pe care o pot purta primăvara, dar tot roz, cu o fustiță drăguță sau cu un pantalon din acela larg. Excelent, l-aș vedea pe acesta și chiar merge de birou pentru că nu este foarte puternic.
Bun, alte parfumuri de primăvară, da. Până acum am prezentat 8 parfumuri de primăvară, da? Pe care eu am de gând să le port primăvara aceasta și încă mai am, dar nu pot să fac, să prezint prea multe în videoclipul acesta, așa că îl voi face pe bucățele, asta e. Ce fac eu? Da, un alt parfum, la fel de floral, verde, răcoros, curat, pe care eu îl voi purta această primăvară, este Jepur Bouquet de la Boucheron și este deosebit de frumos. V-am vorbit despre acesta, nu mai am nevoie să insist pe el, vi l-am recomandat. Dacă vă place, luați, dacă nu, măcar mirosiți-l, vedeți-l, nu știu dacă l-au prin magazine, eu l-am luat de pe magazin online. Foarte frumos, foarte persistent, foarte cu siaj deosebit, bravo! E un parfum, deși ieftin, destul de bine, unora li se pare puțin sintetic, parcă ar avea o doză de sintetic ceva, dar chiar și așa mie îmi place și se poartă și primăvara, clar și vara. Un alt Boucheron, de data aceasta Miss Boucheron, se pulverizează așa. Eu nu prea le-am purtat și de aceea am ales să-l folosesc această primăvară. Miss Boucheron. Care este un floral. Un floral care conține, nu neapărat flori albe, parcă aș avea niște flori de câmp, niște flori de grădină din acelea de primăvară și iar mi-apare puțin nota de bujor, dar și nota de trandafir. Ăsta este un parfum floral din punctul meu de vedere și clar poate fi folosit primăvara. Da? Dar primăvara merge și pe vreme rece, că primăvara asta mai răcoroasă, căci notele mi se par destul de puternice, că ar face față ele acestui frig primăvăratec. Da? Având acel trandafir, mie așa mi se pare că ar fi un trandafir acolo. Jepur, altul, tot de la Boucheron, Jepur Bracelet, este, din câte mi-aduc aminte, este o combinație între flori și și curățenia lui Jepur Bouquet. Da? Cam despre asta e vorba în Jepur Bracelet. Da? Vai, da, ce frumos e! Un floral care are și citrice și care are puțin din notele lui Jepur Bouquet. Este foarte frumos, foarte, foarte, foarte frumos. Uitați-vă cum arată sticluța lui Jepur Bracelet. Nemaipomenite aceste sticluțe și frumoase. Mă scuzați. De data aceasta o să mai beau puțină apă pentru că văd că trebuie. Un altul, de data aceasta de la Kate Spade, Walk on Air, Walk on Air, este foarte proaspăt, foarte clar, ăsta e și de vară, că este foarte, foarte curat, foarte proaspăt, foarte aerisit, un floral foarte proaspăt, foarte aerisit, are și note lemnoase, și note verzi, și note curate, și chiar l-am folosit și, domnule, persistă și are siaj
Și pe ăsta îl văd așa îmbrăcat la cămăși cu blugi. Ăsta poate fi purtat la blugi cu niște tricouri foarte albe, foarte curate, călcate, țiplă. Foarte bun și acesta și am de gând să-l port și primăvara, dar și vara. Deci Kate Spade, Walk on Air. Deci oricum o să scriu în momentul în care editez, voi scrie, da, denumirea parfumului. Un altul pe care eu am de gând să-l folosesc această primăvară și de data aceasta avem de a face clar cu un... mă scuzați, mi-a căzut capacul, o să mă plec. Avem de a face cu un verde total, cu un parfum mai deosebit, adică nu poate fi clar purtat și plăcut de oricine, însă mie îmi plac aceste parfumuri de la Ego Facto, de aceea am luat mai multe în momentul în care le-am găsit pe Best Value și iar pe altele le-am cumpărat de la persoane care aveau aceste parfumuri și le vindeau. Și cam așa sunt sticluțele, mie îmi plac foarte mult și sticluțele și mirosul nu mai zic, pentru că aici, uitați căpăcelul, da? Parcă, da, un păun, vedeți? Ar fi un păun cu coada desfăcută. Și ăsta se numește, este de la Ego Facto, Prends à toi, da? Și hai să vă zic, băi, nu-i văd, băi, Diana. Da, așa, vedeți, dar rămăsese acesta clar, are o migdală, are note verzi, are note lemnoase, are un aer puțin vintage, puțin, vai da cât de frumos e. Prends à toi e un verde amărui lemnos, da? Și v-am zis că aceste parfumuri de la Ego Facto se găseau cândva pe Best Value, acum nu se mai găsesc. Sunt deosebit de frumoase. Nu știu dacă vreun YouTuber român le-a mai prezentat. Eu, la vremea respectivă, când le-am găsit, le-am prezentat și chiar, nu știu, sunt atât de bine făcute încât nici nu vă dați seama, dar ați ratat ocazia de a le cumpăra pentru că nu se mai găsesc. Deci un lemnos verde cu un aer puțin vintage, cu o migdală amăruie. Sunt parfumuri clar deosebite, nu pentru oricine. Nu pentru oricine. Un altul tot de la Ego Facto, Me, Myself and I, Me, Myself and I. Acesta mi se pare că e cu nota aceea de smochină, parcă, sau ia stați, să nu greșesc. Da, are clar o notă de smochină în el, o notă de smochină foarte frumoasă, dar puțin înțepătoare. Smochina știți că o găsim și în Humanity, dar parcă e puțin mai blândă, mai drăguță. Asta e un pic mai înțepătoare, clar nu place tuturor. De ce? Pentru că ăsta are note lemnoase, pe când în Humanity smochina asta e acoperită cu note puțin mai blânde din punctul meu de vedere. În schimb, aici smochina mă duce către lemn, către verde,
și este o smochină. Clar? Hai că se mai astâmpără, dar este un parfum deosebit, frumos, mie îmi place. Clar, nu o să placă tuturor celor din jur în momentul în care o să port acest parfum, dar n-ai ce face, mie îmi place. Deci de la Ego Facto, Me, Myself and I. Probabil că și de aceea este titlul, că numai eu pot să-l port, alții să mă digere. Ei, și preferatul meu de la Ego Facto, dar nu pot să spun că și acesta miroase foarte bine, adică ăsta Prengardatua miroase deosebit de frumos, dar preferatul meu de la Ego Facto este acesta Full for Love, care la fel este un miros foarte complex și are un accent de mosc puțin mai un accent, da, de mosc care nu e suportat chiar așa de bine. Poate să fie un miros ciudățel, dar nu avem de-a face aici numai cu un mosc. Da, este un floral. Nici nu vă dați seama cât de frumos este acest parfum. Încât nici nu pot vorbi în prea multe cuvinte, căci le-am descris de atâtea ori. Dacă vreți să știți mai multe despre Full for Love de la Ego Facto, aveți videoclip în care eu vorbesc despre acest parfum, vorbesc atât de mult și am fost atât de încântată în momentul în care l-am cumpărat, că și mi-am cumpărat vreo 4 sau 5, am dat niște parfumuri cadou, căci se găseau la 100-115 lei pe Best Value, cred că numai eu le-am cumpărat ce aveau ei ca și cantitate. Este un floral cu puțin mosc, dar cu accent de mosc, dar este un floral așa elegant, nobil. Clar nu-l poți purta oricum. E, ce să zic, e parfum de mâna întâi. Îmi place foarte, foarte mult Ego Facto Full for Love. Mai am 2 sticle. Așa. Ce mai îmi place să port această primăvară? Trebuie să beau apă pentru că trebuie. E acest parfumel de la Giardino dei Sensi, știți prea bine, Segredo Narciso, o narcisă pură, atât de frumoasă încât nu mai am cuvinte, deci am rămas mască când l-am mirosit și nu numai că miroase foarte bine, la un preț de 20 și ceva de lei, el și persistă foarte bine și chiar are un mic siaj. Nu foarte puternic este siajul, dar persistența este bună și siajul e bunicel, dar mirosul e de nota 100. Narcisă pură. Ce să mai zic? Am zis să dau o șansă lui Elizabeth Arden White Tea, să-l adulmec mai bine, să-mi dau seama care-i treaba cu acest parfum. Uite, mi-a rămas mirosul de la Ego Facto, căci am pulverizat așa în aer. Încă, chiar și acum nu-mi zice multe, sincer, o să văd. Eu îi mai dau șanse, da? Nu. Acum. Vreți să vă zic ca ce miroase mie la început acetonă? Mă scuzați pentru cele care iubesc acest parfum. Mă scuzați, dar mie miroase la început acetonă. Asta e. Poate în timp mi se schimbă percepția. Mai au blotărul.
Deci, începutul pentru mine este foarte sintetic, foarte plastic, foarte acetonă. Și după aia parcă apar așa ca niște frunzulițe care ies de pe undeva, dar nu știu de ce. Nu știu, și am dat pe blotter. Nu înțeleg. Nu îl înțeleg. Clar. Nasul meu e aiurea. Un parfum iarăși pe care vreau să-l folosesc această primăvară este Illuminum. Este de la Illuminum și se numește Saffron Amber. Este, vă dați seama, este un foarte pudrățel, foarte drăguțel. Da. Floral. Lemnos vintage cu ambră, cu pudră, foarte bine făcut, da? E așa un gen puțin mai cu șofran și îl simt și e foarte frumușel. Se aseamănă puțin cu ăsta, da? Ca și vintage, cu Chanel number numărul 19, dar ăsta e mai verde. Ăsta e spre ambră, spre potolire, da? Și pot purta când e primăvară, dar un pic mai frig afară. Așa, atât cu Illuminum. Știți că parfumurile de la Illuminum sunt puțin ciudate, adică trebuie să fii clar cu nasul foarte bine experimentat ca să le și suporți. Mai am niște parfumuri de la Illuminum pe care am de gând să le folosesc această primăvară și ele sunt mai cumințele, căci ele sunt florale, dar voi prezenta tura viitoare, v-am zis marți sau miercuri, să vedem. Bineînțeles că nu putea lipsi această primăvară și chiar vară, e clar, uitați cât am consumat, da? Are 30 de mililitri, dar am consumat. Ăsta e un parfum foarte consumat, având în vedere colecția mare pe care o am și alternativele pe care mi le oferă această colecție. Da? Este vorba clar despre o tuberoză aici, dar fiind chiar dacă este floare de vară tuberoza și multe doamne preferă să o poarte vara, eu prefer să o port și primăvara și toamna chiar, pentru că îmi place această tuberoză din Life Color Folly de la Kate Spade. E o tuberoză puțin mai aparte, puțin mai deosebită, foarte răcoroasă, foarte... este un parfum care te bine dispune, clar. Și e de vară, dar eu vreau să-l port și primăvara. Și îl port chiar și toamna. Un altul, L'Orev Nirmala de la Molinard. Acesta, primăvara, e puțin așa mai tras de mânecă că îl voi purta această primăvară, căci se aseamănă puțin cu la Vie Belle, deci în genul ăla și mai purtabil, mai purtat, mai bine purtat ar fi toamna, dar ar merge și primăvara la o ținută puțin mai cochetă, da, acesta, L'Orev Nirmala Molinard. Hai să vedem ce am mai ales eu, căci eu mi-am făcut draftul și hai să... Nu, acesta nu cred că merge. L-am pus, da. Nu știu de ce l-am pus. Oriental Lounge de la The Different Company. Clar, l-aș vedea mai mult toamna, dar nu știu de ce l-am pus eu pe raftul cu parfumuri de primăvară. Hai să vedem. Ăsta trebuie să vedem ce-i cu el pe aici. S-o fi pierdut? O fi umblat cineva în aranjamentul meu sau am gândit-o într-un anumit fel? Da. Deci am gândit-o. E floral, e verde, e lemnos, ambrat, pudrat. Și verdele acela și cu lemnul
au zis, cred că mi-au zis mie, bă, ăsta merge să-l folosești primăvara, clar, vara nu, dar și toamna merge foarte bine. Oriental Lounge de Different Company, un parfum foarte bine, foarte frumos. Aduce puțin cu acest parfum, la Perla, la Mia Perla. Știți că nu se mai găsește, dar puteți să-l înlocuiți, căci ele se aseamănă. Cred că de-aia i-am pus așa, cu Oriental Lounge de la The Different Company. Ele se aseamănă, să știți, numai că acesta este mai gurmangios, mai gurmand, mai simpluț, mai drăcos decât Oriental Lounge de la The Different Company. Deci de la Perla la Mia Perla, sau, mă rog, invers, este o apă de parfum care e și gurmand, e și ambrat, e foarte sexy. Din punctul meu de vedere, acest parfum poate fi purtat primăvara, toamna, iarna, clar, vara nu. Vara, doar dacă vrei tu să ai o noapte foarte sexy, cred că merge. Da, mi se pare un parfum foarte sexy, acesta e mai sexy decât ăsta, dar da, eu le-am ales să le port primăvara. Acestea au fost propunerile pentru primăvara din 2023. De fapt, doar o parte a propunerilor. Mai am de prezentat următorul videoclip marți sau miercuri, vom vedea, dar marți seara, pentru că am o treabă de făcut marți dimineața. Vă urez o duminică plăcută, vă urez zile însorite în această primăvară și să vină odată, frate, primăvara, că m-am săturat de atâția nori, ploi, frig. Doamne, ieri au fost 5 grade aici și bătea vântul și se simțea, Doamne, ziceai că iarnă. Așa că vă urez o zi foarte plăcută. Și de luni încolo, sau chiar de azi, dar nu, șanse azi să mai iasă soarele nu prea văd. De luni, adică de mâine, să avem soare și zâmbete și numai frumusețe. Și dacă și dumneavoastră aveți o parte din parfumurile pe care vi le-am prezentat, puteți să discutați despre ele în comentarii. Referitor la videoclipul de data trecută, parcă când v-am întrebat ce note îmi plac dintr-un anumit parfum și de ce l-am ales pe wishlist, l-am pus pe wishlist, au răspuns 2 doamne. Vineri mi-au sosit sticluțele pentru decant. Sper ca mâine să pun pachetul la poștă. Haideți că vă pup, vă salut și să aveți o duminică foarte, foarte bună. Hai, pa!